De ce credeți că oamenii de afaceri nu au curajul să se implice în politică? Opinia mea este că să-și joarde treburile lor, de câștigul lor, cinstit, dar să fie cinstit și corect. Și în restul acolo, în politică, sunt de acord să participe în politică tineret până în 40 de ani. Între 30 și 40 de ani, care nu au fost compromiși absolut, nici ei, nici familiile lor. Asta e părerea mea. Foarte rău. N-ar trebui să se implice, părerea mea. Din ce cauză? Își vadă acolo de populații să ne rezolvi, să rezolvi problemele, că sunt atâtea și atâtea. Cu ce probleme vă confruntați? Cu tineret, mai ales. Copiii mei sunt plecați și mi-aș dori să fie lângă mine. Să implici mai mult în viața oamenilor, de rând cu rând. Și politică, mă rog, și politică trebuie să facă între state. E normal, da? Cred că pentru țară trebuie să facă un pic mai mult. O viață mai bună, locuri de muncă mai multe.